Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje. Cei care doriți o citire individuală mă găsiți doar pe aplicație sau pe site-ul meu oficial, acolo vă puteți face programare. De asemenea, dacă doriți să participați la conferința de tarot din 11 august, vă aștept cu drag, tot pe aplicație vă puteți înscrie sau pe site. Și vă reamintesc și de Destiny, platforma pe care vă puteți întâlni cu persoane compatibile cu voi din punct de vedere astrologic și numerologic. Puteți să instalați aplicația gratuit. Aveți site în primul comentariu. Aveți link. Wow! Bun, pajul de monede, turnul și 6 de monede. O revelație a cuiva legată de bani, da? Poate să fie și o deblocare din punct de vedere financiar, dar ce mai văd eu aici e faptul că te afli într-o perioadă de studiu, de analiză, te afli într-o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe bani, pe valorile tale. Unii parcă sunteți aici într-un nou început, un proiect nou, învățați ceva nou, lucrați la ceva important. De asemenea, cu pajul ăsta de cupe m-aș gândi eu că e vorba și de o noutate în plan emoțional. Fie este vorba despre o persoană mai tânără care a apărut în viața ta sau care urmează să apară. De asemenea, tot pajul de cupe poate să reprezinte și o revelație pe care o ai în acest moment. E o revelație privind plăcerea ta emoțională, privind copilul tău interior. În plan personal avem 7 de cupe. Deci multe oportunități care apar, multe opțiuni care mi-apar aici. Tot în plan personal cu 7 de cupe poate să reprezinte și o etapă în care tu poate ai mai multe opțiuni, fie în dragoste, fie este o perioadă în care ai tot felul de așteptări de la cineva drag, ai aici tot felul de dorințe care tu speri să se îndeplinească, dar apoi avem 5 de spade. Cineva aici care e foarte autoritar și profită de o poziție în care se află, pentru că văd o nedreptate pe care cineva o face, un compromis, cineva care a promis ceva, a spus ceva și acum lucrurile sunt total diferite. Bun, hai să vedem cei cu 7 de cupe. Faetonul, o conexiune cu zodia Rac. Deci cineva aici a făcut o promisiune în legătură cu oficializarea unei relații, în legătură cu un drum, în legătură cu faptul că poate să lupte pentru o relație, pentru tine. Unii poate aveți mai multe opțiuni de călătorie sau mai multe opțiuni în legătură cu un drum, în legătură cu cineva din jurul vostru. Mai vreau o carte. Opt de spade și e ca un fel de obsesie. Fie e vorba de o obsesie în legătură cu a câștiga ceva, doar că vezi tu, o parte e reală, o parte nu e reală aici. Nu-i poate așteptați o veste privind sfera financiară și această veste vine. Hai să vedem 5 de spade. A venit asul de monede și 9 de bâte. Cineva aici care ți oferă o dovadă, cineva care ți oferă o veste. Poate e ceva legat de un nou început, un loc nou, un cadou pe care cineva vrea să ți-l ofere. Zece de bâte. În plan personal, poate să fie aici o perioadă puțin mai aglomerată. Poate e o perioadă în care ai foarte multe lucruri pe cap și nu știi pe unde să te împarți. Unii e ca și cum spuneți, da, dar parcă n-am timp de mine. Uite, avem aici o persoană mai vicleană, da, care pune piciorul în prag, care ia atitudine. O mai mare atenție aici. E un personaj care își urmărește interesul. Personaj toxic. Acum e posibil ca tu să-ți faci tot felul de așteptări în legătură cu o persoană și acestea să nu fie foarte reale, da? Și foarte curând, uite, vei afla acest lucru. Avem moartea și 3 de monede. Poate să fie și că alegi aici să nu mai lucrezi împreună cu cineva, adică să faci activități, poate împreună cu partenerul, poate e vorba de un prieten.
E clar vorba despre o transformare aici. Și uite, avem un cavaler de spade cu 7 de spade, 5 de cupe și un rege de bâte. Deci regele ăsta se pare că va reacționa foarte dur, foarte impulsiv. În legătură cu o minciună, o trădare, ceva ce a făcut. Apoi avem regele de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Văd aici o persoană foarte energică, este o persoană plină de viață, pasională, este vorba despre o persoană care își dorește să se apropie de tine. Poate să fie și un proiect care ți se propune. Pentru alții, în schimb, văd aici foarte clar faptul că vă aflați într-o perioadă în care aveți foarte multă creativitate. Este și o perioadă în care încercați să deveniți mai vizibili, poate. Apoi avem 2 de bâte, da? Deci un plan pe termen lung pe care ți-l faci în viitorul apropiat. Poate să fie vorba aici pentru unii dintre voi și despre o primă deblocare, o primă victorie, dar pentru unii văd aici și o oarecare amânare care ar putea să apară. Dar mai văd și un bărbat de la drum lung, cineva care e foarte glumeț, e o persoană foarte energică, e un personaj căruia îi place foarte mult să acționeze, îi place foarte mult să se distreze, să-și trăiască viața. 6 de spade, ia uite, omul ăsta vrea să facă drum către tine. 5 de spade. Este o persoană care are impresia că îi se cuvine tot. Poate să fie și cineva care își dorește să mergeți mai departe într-un compromis. Dar ce mai văd eu aici? E o persoană foarte agitată, geloasă, nemulțumită, cineva care se revoltă. Mai vreau o carte. Na, 2 de bâte a venit cu, 2 de bâte și diavolul, o conexiune cu un capricorn, taur, fecioară. Deci poate să fie aici și un plan pe care îl faci pe termen lung privind o vacanță, o călătorie. Poate e ceva legat de o investiție, de niște cheltuieli. Dar pentru unii văd clar aici și un fel de compromis care e pus pe pauză. Văd o persoană ușor încăpățânată, e o femeie, da, care nu dorește să facă ceva anume. Și aici avem așa justiția și regele de bâte, o conexiune cu zodia balanță mai avem. Deci regele ăsta de bâte e clar aici că ia o decizie foarte importantă, da? Vine foarte hotărât către tine. Unii poate așteptați o veste legată de o afacere, legată de o persoană care, nu știu, ea e energică, glumeață, îi place să-și trăiască viața, poate să fie un coleg de la locul de muncă sau pentru unii poate să fie vorba despre cineva care, nu știu, poate vă încurajează să faceți ceva. Deși, repet, eu văd aici că omul ăsta poate avea niște probleme foarte mari, fie de sănătate, fie probleme de suflet. Surpriza, îndrăgostiții, o conexiune cu zodia Gemeni. Surpriza aici poate avea legătură cu o alegere pe care o vei face între minte și inimă. Și avem regina de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, mai avem Rac, Scorpion sau Pești. Surpriza vine de la un cuplu din jurul tău, în special de la această femeie. Poate să fie o persoană din familia ta, o prietenă foarte apropiată de sufletul tău. Dar văd aici și o diferență foarte mare în această relație. O diferență, nu știu, parcă e frumoasa și bestia. Da? Surpriza e cineva care se îmbunează. Și cred că are legătură și cu această femeie. Mai vreau o carte. Ce-i cu îndrăgostiți? Oh, Marea Preoteasă și Pajul de Spade. E un test aici într-o relație pentru unii. Pentru alții e vorba de niște informații care se află. Informații care țin, uite, de studii, informații care țin de secrete. O persoană secretoasă, o persoană misterioasă. Vreau o carte. Am întrebat ce cu regina asta de cupe și avem 7 de monede, puterea, 9 de spade, pajul de monede. Deci regina asta de cupe e temătoare aici, în legătură cu o sumă de bani, o moștenire, un examen, o persoană mai tânără. E un personaj aici mai ciudat.
Pot fi niște secrete pe care le afli din trecut. De la această femeie. Regele de monede mai avem. Deci poate e ceva legat și de bani aici. Sau e ceva legat de un bărbat foarte tradiționalist, foarte înrădăcinat în propriile convingeri. Este o persoană mai zgârcită din fire, o persoană care se concentrează mult pe aceste plăceri materiale. Vreau să văd eu despre ce este vorba cu surpriza. Da? Deci surpriza, cred eu, că are legătură cu niște secrete, da? Pe care le afli. Surpriza are legătură cu o relație. Fie relația ta, fie un cuplu care este prezent în jurul tău. Și avem așa, preotul, inamicul, gânditorul și femeia. Deci poate e o prietenă sau o femeie, da, care îți spune ceva, care îți spune un adevăr, care îți dă un mesaj, care îți este alături. Și uite, e o surpriză aici, legată de niște minciuni care au fost spuse. Cadoul și hoțul. Deci cineva care se sustrage, cineva care fuge, cineva care evită. Eu cred aici că tu vei afla de un hoț, da? Sau de o persoană care n-a fost sinceră, n-a fost fidelă. Ia să vedem. Avem așa. Îmi place de tine, cineva te place, ok, și mai avem o carte. Deci cineva te place, romantism, flirt, a vrea să te întâlnești, iar apoi avem pasărea Phoenix, o nouă fază, transformare, creștere. Deci e ca și cum cineva aici îți propune o creștere, o transformare. Cineva îți propune aici să schimbați ceva în relația voastră. Cineva îți propune să creșteți, să înfloriți. Poate e vorba de un nou început. Dar apoi avem cupidonie prin preajmă, apel de dragoste, inele de logodnă. Deci, dragilor, aici poate să fie și o persoană care ține ascuns în secret, nu știu, o iubire pe care o are, să zic, față de tine și acum o arată. Pentru alții, din contră, e posibil să rămâneți surprinși de o împăcare sau de un cuplu care se formează în jurul vostru. Șarpele, avem competiție, inamic, o altă persoană. Unii, da, e posibil să aflați că mai există cineva în peisaj. Avem ceașcă de cafea, a se întâlni cu cineva, a discuta, prietenie și mai avem vești șocante, surpriză, epifanie, transformare. Aici eu cred că surpriza mare are legătură cu un cuplu. Fie e vorba de cuplul din care tu faci parte, fie e vorba de un cuplu din jurul tău. Deci vei afla niște vești absolut șocante în legătură cu niște minciuni, cu niște secrete care au fost ascunse. Ia să vedem ce zice și tarotul meu. Avem și musafiri, să știți. Tarotul meu zice așa, că la o zi plăcută, la o zi mare, la o zi sfântă, o zi de petrecere, avem intrigi între femei, surpriză și persoană vicleană. Deci poate să apară o ceartă, da? O ceartă între mai multe persoane, asiști la o ceartă, primești niște mesaje în acest sens.
Mai vreau o carte. Uite, e ca la proces și judecată. Da? Cineva spune ceva, altcineva dă verdictul. E o persoană care se află aici și e judecat sau judecată de oamenii din jur. Și avem o scrisoare cu boală, da? Deci o veste mai puțin plăcută sau o veste despre o problemă a cuiva, despre o problemă de sănătate. Pentru unii poate să însemne și o problemă de comunicare. Și am găsit și personajul principal din toată povestea asta. Avem un bărbat matur cu lacrimi și companie plăcută. Deci o persoană care e înlăcrimată aici, da? Pentru compania ta, pentru relația pe care o ai. Dar poate să însemne și o persoană care are probleme, da? În general, și vine la tine și se plânge, da? Și îți spune despre suferința sa. La bază avem, uite, un conflict. Și o veste mai puțin plăcută. E cineva aici care își dorește să te revadă și să-ți spună astfel de lucruri. Da, deci un mesaj surpriză. Un mesaj pe care poate deja l-ai primit, dar nu l-ai deschis. Pentru unii poate să însemne și o veste surpriză, iar apoi avem abundență, noroc, peștii. Deci o veste surpriză care ține de bani sau o veste care ține de noroc. Nu știu, faptul că primești vestea asta, faptul că afli acest adevăr e ca un noroc pentru tine. Pentru alții poate să însemne și o persoană rănită care vine către tine. Mai vreau o carte. Și avem așa. Delfin, cooperare, sarcină, sănătate. Da? Deci poate, dacă e să discutăm aici, e posibil să reușiți, da, să colaborați cu cineva într-un mod benefic, da, pe partea financiară pentru unii dintre voi. Surpriza totuși are legătură cu banii, cu norocul. Avem romantism, dulcegării. Și mai avem așa, justiție, documente, avem o balanță și apoi avem supărare și o femeie matură, da? O femeie tristă. Da, eu cred aici că surpriza, repet, are legătură cu un cuplu și e ceva legat și de bani. Doar că, uite, parcă e ceva care se transformă aici, se schimbă ca prin magie. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Noi vă mulțumim pentru prezență, vă îmbrățișăm cu drag. Sperăm din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Noi vă dorim să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.